Ce citim astăzi? Cum se numește povestea? Jack Forest. Jack și vrejul de fasole, bravo! Aici îl avem pe Jack, iar și pe gâscuță, gâsca cu ouă de aur. Au. Și aici, ups, îl avem pe gigant. Unde este gigantul? Și gâsca? Și Jack? Bravo, dăm pagina. Bravo! Mai dă o dată. Jack era un băiețel foarte sărac și mama lui, el și mama lui aveau o văcuță. Cum face văcuța? Mu. Mu, exact, mu. Și ce i-a spus mama? Du-te și vinde văcuța ca să avem bănuți de mâncare. Și s-a dus să o vândă. Cum era vremea, mami, afară? Cum era vremea în poveste? Era cald. Unde este soarele? Acolo, era cald afară pentru că era soare pe cer. O, da, și erau și floricelele înflorite. Unde sunt floricelele? Gigi. Gigi, sunt floricelele? Câte sunt? Una? Gigi. Gigi, mami. Una, Gigi. două, trei, patru, Gigi. 5, 6. Da, mami, dar nu sunt Gigi, că nu se învârt, ele erau floricele, iubitul. Și văcuța cum face? Mu. Exact, mami, super. Floricică roz, nu roșie. O bătrânică l-a întâlnit pe drum și i-a spus: nu fi supărat, o să cumpăr eu văcuța de la tine. Nu pot să te plătesc cu bănuți, dar pot să-ți dau boabe de fasole. Sunt boabe magice de fasole. Unde erau boabele, mami, de fasole? În mâna bunicuței. Ia arată-ne nouă, unde sunt boabele? Uite, acolo, în mâna bunicii. Uite aici. Gigi. Acolo. Câte boabe sunt? 3 boabe. Babi. Și i-a dat văcuța în schimbul celor 3 boabe de fasole. Ia pune mâna pe mâna bunicuței unde avea cele 3 boabe. Acolo, mami. Și-a ajuns acasă și mama, l-a cam certat. A spus: te-ai păcălit, ai dat văcuța noastră care ne dădea lăptic și din care făceam brânzică și ai luat 3 boabe amărâte. Of, nu pot să cred. Și le-a aruncat pe geam, mami. Mămica i le-a aruncat pe geam. Unde sunt boabele? Acolo, zice, pleacă cu ele de aici. Dar ce să vezi? În următoarea zi, în fața casei lui Jack, crescut dita mai vrejul de fasole care se înălța până sus la ceruri. Până sus, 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 sus. Și mama a rămas uimită. Vai de mine, boabele astea chiar sunt magice. Este adevărat. A crescut vrejul de fasole cât un copac până la cer, cât un copac gigant. Jack, ce ai făcut? Și cum făcea fifi-fufu? Jackpot, what have you done? Fifi-fufu. Vai, dar pentru că vroia să vadă ce se află la capătul vrejului de fasole cel magic, ce crezi că a făcut Jack? Ce a făcut mami Jack? Da. S-a urcat Urat. până în vârf, Vâs. unde a găsit Gigi. un castel. Cadem. Unde este castelul? Acolo! A fost odată un castel, uite așa. Și unde sunt turnulețele? Acolo, cu mii de turnulețe în el, uite așa. Castelul avea un geam mic. Unde-i geamul castelului? Acolo!
Uite așa, prin el se uita un pitic. Cum? Uite așa, piticul rău se plictisea. Cum se plictisea? Uite așa și pune mânuța la guriță. Of, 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 uite așa. Aproape, aproape. Și o pitică și alegea, uite așa. Și împreună ei dansau, uite așa. Și apoi la revedere își luau, uite așa. Cum? Cum își luau la revedere? Făcând papa, bravo, mami! Vai, și Jack a dat peste o gâscă care făcea o ușoare de aur, mami! Oh, nu! Și el, fiind foarte sărac, a fost tentat să ia gâsca cu o ușoare de aur. Câte o ușoare avea? Ia, hai să le numărăm. Unde sunt? Mă ajuți? 1, 2, 3, 4, atât. 4 o ușoare avea. Și a luat-o la subsori și repede, repede s-a coborât pe vrejul de fasole. Tiptil, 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 tiptil. Dar ce să vezi? Ce să vezi? Pe ușă a intrat un gigant. S-a auzit bum, bum, cum bătea din piciorușe. Bum, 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 bravo! Și a zis așa: de ce ai venit la mine în castel? Ha, ha, ha! Să-mi iei gâsculița? Nu se poate! Mie nu-mi plac englezii. Am să te prind și am să te mănânc. Iar Jack a fost speriat și zice: vai, ce brută! Nu se poate! Hai să plec repede, repede. Și și-a luat pâști! Gâsca și-a pornit pe vrej. Și fugea și fugea și fugea. Și gigantul după el. Puș, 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 puș. Bum, bum, bum. Se auzeau pașii gigantului. Oh, nu, repede, repede, repede să cobor. Oh, nu. Ce-a făcut mami? A coborât. A coborât repede, repede. Dar de ce? Pentru că într-o altă zi mai furase castelul gigantului. Ce? O harpă. O harpă de aur. Da, dar nu este aici în carte. Și repede, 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 pâș, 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 aproape a ajuns acasă. Dar mămica, îngrijorată că nu mai venea, a gătit un topor. Unde este toporul Deni? Acolo. De ce crezi tu că i-a pregătit un topor? Pentru că vroia să taie vrejul de fasole, ca să dispară vraja. Hai să vedem, a reușit Jack? Și de îndată ce a coborât, mămica a luat gâsca repede, repede și i-a dat în mână toporul. Și a spus: taie, taie repede vrejul de fasole, că te urmărește gigantul. Repede, repede, repede. Și a făcut ciop, ciop. Ia, mami, cum a făcut? Cum a tăiat? Ciop, ciop. Bravo! Ciop, ciop, ciop. Și a căzut copacul. Cum a căzut? Buf! Și odată cu el a căzut și gigantul. Cum a căzut, mami, gigantul? Bravo! Și s-a prăbușit la pământ. Dar atunci, imediat, vraja s-a stricat. A picat. Și omul, gigantul, a dispărut. Cum facem? Cum dispare? Bravo! Bravo! Exact așa a dispărut și vraja și gigantul. Oh, nu! Și Jack era foarte uimit. Unde este Jack? Acolo. Și mama, unde este mama?
acolo și ce făcea? Se bucura. Ura, ura! S-a dus vraja. Ura! Vai de mine, dar ce să vezi? Vraja a dispărut, dar nu și gâsca. Gâsca a rămas, dar ca prin minune, ca prin minune și văcuța a apărut. Oh, nu, și mama și Jack erau atât de fericiți că le-au venit văcuța înapoi. Ura, super, bravo! Yeah! Și uite așa, Jack a rămas cu foarte multe oușoare de aur, a rămas foarte bogat, cu multe semințe magice și cu mult soare în fiecare zi în viața lui. Și aici ce avea Jack? Cufăr de aur, cu multe bogății. Vai, dacă v-a plăcut povestea noastră, Jack și vrejul de fasole, noi vă așteptăm la o altă poveste data viitoare. Până atunci, vă invităm să vă abonați canalului nostru de YouTube, Kids Endeavors, și să dați like și share acestui video. Distribuiți acest video pentru ca el să poată ajunge la cât mai mulți copii. Nu-i așa? Deni, spui și tu papa? Papa! Ne vedem data viitoare! Uite-te aici, mami! Zi pa! Super! Mulțumesc, Deni, pentru poveste!